Rita se consideră o femeie destul de fericită. Viața ei a reușit. Are un loc de muncă bun, un soț iubitor și un copil sănătos. Apartamentul este spațios, într-o zonă prestigioasă a orașului. Totul pare să fie perfect. Dar există o circumstanță care strică această idilă. Totuși, în mintea Ritei s-a conturat deja un plan pentru a face față acestei circumstanțe. Femeia era aproape sigură că totul va merge bine. Rita și Andrei s-au cunoscut la nunta unor prieteni comuni. A fost o sărbătoare veselă, extravagantă, cu chelneri elegant îmbrăcați, un prezentator profesionist și artiști invitați. Victoria, o fostă colegă de clasă a Ritei, se căsătorea cu un bărbat înstărit. Mirele era cu 15 ani mai în vârstă decât mireasa. Era plinuț, cu o chelie în devenire și un burtă vizibilă. Victoria părea fericită. Ea a dorit întotdeauna o viață frumoasă. Aceasta era prioritatea ei. Fata nu ascundea că nu era foarte îndrăgostită de alesul ei. Victoria vorbea adesea despre el în termeni nu foarte plăcuți. Chiar îl ironiza când erau împreună. Victoria se transforma într-o femeie devotată, îndrăgostită, gata să facă orice pentru iubitul ei. Talentul ei actoricesc nu înceta să surprindă. "Ce nu faci pentru a-ți împlini visul?" spunea Victoria. "Întotdeauna am vrut să locuiesc într-o casă mare cu piscină, să nu muncesc și să călătoresc mult. Dar acum totul va fi al meu." Dar Ri nu înțelegea prietena. Ea visa la altceva, la un sentiment intens, care să-i ofere fiori pe șira spinării și să-i facă capul să-i vâjeie, să privească o persoană și să înțeleagă că vrea să-și petreacă întreaga viață alături de ea. Nu ar fi putut să fie ca Victoria. Cu o zi înainte de nuntă, Victoria i-a sugerat Ritei să se uite la unul dintre prietenii mirelui ei. Acest bărbat se despărțise recent și, judecând după toate, părea să aibă succes în afacerea restaurantelor. O partidă mai mult decât profitabilă. "Îi plac fetele ca tine," spunea Victoria. "Înalte, slabe, cu părul închis la culoare." Rita a spus imediat că nu merge la nuntă pentru a-și căuta un soț, ci pentru a-și susține prietena și a se distra. Dar, în cele din urmă, Rita a găsit totuși un soț. Ironia sorții, dar acesta nu era bărbatul înstărit pe care prietena ei îl dorea pentru ea. Andrei. În acea seară, el ajuta un prieten să organizeze sărbătoarea, lucrând ca ajutor. Transporta butoaie grele pentru spectacol, muta mese, aducea cutii cu produse în bucătărie. Era un băiat înalt, cu ochi albaștri strălucitori, iar culoarea acestora contrasta frumos cu nuanța pielii bronzate. Purta un tricou simplu negru, blugi și adidas. Rita nu l-a observat la început, dansând cu prietenele ei lângă scenă. Băuturile ușoare și-au spus cuvântul. De obicei timidă și stânjenită, Rita s-a lăsat purtată de distracție. A fost minunat. Muzica frumoasă și energică, prietenele alături, Victoria în rochia de mireasă, deja ușor murdară de la dans. Andrei a spus mai târziu că a remarcat-o imediat pe Rita, ceva la ea i-a atras atenția. Era frumoasă, grațioasă, elegantă. Din ea părea să radieze o energie specială, spunea Andrei. Și nu putea să ignore asta. Lucrările erau terminate, putea să plece, mai ales că Andrei avea și alte planuri pentru seară. Dar nu putea să-și ia ochii de la Rita și nici nu voia. Prietenul său, căruia îi venise în ajutor în acea seară, părea să fi înțeles totul. Stătea lângă el, observând în tăcere. Rita nu era observată doar de Andrei. I-a plăcut și acel bărbat înstărit, care tocmai trecuse printr-un divorț neplăcut. Omul pe care prietenele îi sugeraseră să-l observe Victoria. Spre deosebire de Andrei, bărbatul a preferat să acționeze rapid și decisiv, s-a apropiat și a invitat-o pe fata care i-a plăcut la dans. Rita nu voia să accepte. Andrei a înțeles imediat acest lucru din ochii ei, deși urmărea totul de la distanță. Dar ea nu a refuzat. La urma urmei, de ce să strice cuiva buna dispoziție la nuntă? Așa că a pus mâna în mâna întinsă a cavalerului. În timpul dansului, bărbatul a depășit toate limitele. Vinovat era atât coniacul puternic, cât și obiceiul acestui om de a lua tot ce-și dorește de la viață. Rita a încercat să se îndepărteze. Se simțea stânjenită. Ce să facă? Să strige, să se zbate, pentru a atrage atenția. Da, ar fi fost un scandal. Fata nu voia să strice sărbătoarea prietenei ei. Să suporte un cavaler insistent, care,
neîntâmpinând o rezistență aprigă, devenea din ce în ce mai obraznic, nu era o opțiune. Rita regreta că a ales o rochie atât de decoltată, cu spatele și umerii descoperiți, dintr-o țesătură care se lipea de corp. A încercat să se îndepărteze, dar el a tras-o imediat înapoi. Rita a reușit să-și smulgă mâna, dar bărbatul a prins-o din nou strâns de încheietura fragilă, încât a durut-o. Ajutorul a venit dintr-o direcție neașteptată. Scuzați-mă. La dansator s-a apropiat un băiat cu ochi albaștri strălucitori. Sunt asistentul organizatorului. Avem nevoie acum de prietenele Miresei pentru un concurs. Pentru ce concurs? Cavalerul Ritei s-a uitat cu nemulțumire la băiat. Este o surpriză. O parte importantă a sărbătorii. Bărbatul a eliberat cu reluctanță mâna Ritei, reținându-i-o pe cealaltă. Dar te aștept mai târziu, a șoptit el în urechea Ritei, umplând-o cu mirosul puternic de alcool. Băiatul a zâmbit politicos și a dus-o pe Rita de pe ringul de dans. Ea l-a urmat, neștiind cum să-i mulțumească destinului pentru această ieșire fericită din situație. Nu-i plăcea concursurile, dar acum era pregătită să participe la orice. Principalul era că a reușit să scape fără scandal și fără negativitate de la cavalerul insistent. Nu se mai întorcea pe ringul de dans. Băiatul a dus-o pe Rita într-o cameră de serviciu. Trebuie să te schimbi pentru concurs, a precizat fata. Dar, știți, nu prea știu să dansez bine. Dansati foarte bine, a zâmbit tânărul. Zâmbetul lui era cald și incredibil de fermecător. Am văzut cu ochii mei și, sincer, am admirat chiar. Rita nu a putut să nu zâmbească înapoi. Dar concursul? Nu era niciun concurs. Eu doar. Mi s-a părut că ai nevoie de ajutor. Scuză-mă dacă m-am înșelat. Și atunci Rita a înțeles. Băiatul s-a apropiat de ea nu întâmplător. El a salvat-o de hărțuirea unui bărbat adult beat, de scandal, de necesitatea de a strica dispoziția oaspeților și Miresei, de perspectiva de a deveni participantă la o scenă neplăcută. Și, în plus, necunoscutul cu ochii albaștri a făcut totul cât mai discret, decent, inteligent. A înțeles că Ritei nu-i plăcea să atragă atenția. A fost atât de plăcut să știe că cineva a observat și a înțeles în ce situație incomodă se afla Rita. Da, a dat din cap fata. Da, m-ai salvat cu adevărat. Îți mulțumesc mult pentru atenție și grijă. Nu e nimic special, a spus băiatul, ridicând din umeri. Chiar mi-a făcut plăcere. Apropo, poate ne cunoaștem? Mă cheamă Andrei. Rita și-a spus numele. Zâmbeau, amândoi puțin stânjeniți, se uitau unul la altul și înțelegeau foarte clar că nu vor să se despartă. Știți, cred că ar fi mai bine să plec de aici, a spus Rita. Altfel, el cu siguranță nu mă va lăsa în pace. Asta e sigur. Intențiile lui sunt foarte serioase. L-ai fermecat. Și eu înțeleg perfect acest om. Inima Ritei s-a strâns dulce. Asta semăna deja cu un compliment adevărat. Andrei o privea cu atât de mult interes și fascinație, încât Ritei s-a învârtit puțin capul. Era foarte plăcut și dorea să continue cunoașterea. Dar tu, ești încă ocupat aici, la nuntă? A întrebat fata. Nu, am terminat deja munca. Apropo, nu vrei să... Nu mă înțelegeți greșit. Doar că eu... Am înțeles totul, a zâmbit Rita. Da, și eu trebuie să plec. Hai să plecăm împreună? În ochii lui Andrei era atât de multă speranță. Era evident că era emoționat, temându-se să nu audă un răspuns negativ. Asta părea foarte drăguț. Da, a răspuns simplu Rita și a pus mâna în palma lui întinsă. În acel moment, s-a simțit din nou ca o prințesă, aflată lângă un cavaler puternic și de încredere. Au plecat de la nuntă fără să se ia la revedere de la cineva. Era deja întuneric, seara caldă de vară. Picioarele Ritei o durea puțin din cauza pantofilor incomozi cu toc înalt. Andrei i-a propus să-și scoată încălțămintea, iar pentru ca fata să nu se simtă stânjenită, s-a descălțat și el. Așa că au mers pe strada principală a orașului. Pe jos, ținându-se de mână, iar în mâinile lor libere aveau încălțămintea, iar pe pantof avea Adidas. Oamenii îi observau, iar asta nu se datora faptului că arătau ciudat, plimbându-se pe stradă desculți. Pur și simplu, acest băiat și această fată erau atât de frumoși și fericiți. Asta atrăgea întotdeauna privirile.
Rita se simțea foarte bine. Când el o conducea de mână, când o privea cu acea privire atentă, fata simțea o oarecare exaltare interioară. Asta nu se mai întâmplase niciodată cu ea. Am o senzație ciudată, a mărturisit Andrei, de parcă te cunosc de mulți ani, toată viața. Și eu cred că așa este, a răspuns Rita, dar, de fapt, nu știm nimic unul despre celălalt. Ei bine, asta se poate remedia ușor, a spus Rita. Eu sunt Rita, anul trecut am terminat facultatea de drept, acum locuiesc cu părinții, lucrez ca asistent notar, îmi place să citesc, să dansez. Apropo, gătesc foarte bine, dar doar când am inspirație. Ce interesant! Aș fi bucuros să încerc preparatele tale. Cred că nu odată vei mai încerca. A zâmbit Rita, ochii lui Andrei s-au luminat la aceste cuvinte ale ei. Era evident că îi plăcea sugestia că relația lor va continua. Andrei i-a povestit și el despre sine. S-a dovedit că sunt de aceeași vârstă. Băiatul, la fel ca Rita, a terminat universitatea anul trecut, doar că specializarea lui era alta, economist. Andrei lucra, așa cum s-a dovedit, într-o mare companie petrolieră. Desigur, Rita știa despre această firmă. În orașul lor, fără relații bune, nu aveai cum să intri, pentru că salariile erau foarte mari. Din rude, Andrei avea doar o mamă. Băiatul a recunoscut imediat că nu știe nimic despre tatăl său. Mama a muncit toată viața pentru a nu-i refuza nimic fiului ei unic. În general, se simțea că fiul crescut era recunoscător mamei pentru eforturile ei. Și asta îi plăcea Ritei. Că Andrei nu percepea grija și eforturile unei persoane apropiate ca pe ceva de la sine înțeles. Că știa să fie sensibil, recunoscător, atent. Andrei s-a dovedit a fi un interlocutor interesant. Părea că poate susține orice subiect. De asemenea, băiatul glumea amuzant, așa că în curând Ritei îi dureau deja burta de râs. Erau foarte bine împreună. Au mers de câteva ori pe strada principală a orașului, au stat la o cafea, s-au plimbat pe malul apei. Era deja foarte târziu când Rita a spus că trebuie să se întoarcă acasă. Asta era o înțelegere cu părinții ei. Ei nu o deranjau cu apeluri, dar ea se întorcea acasă la o anumită oră. S-au sunat și anunța că întârzie. Așa a fost stabilit încă din adolescența Ritei. Această înțelegere era respectată cu strictețe de ambele părți. Andrei a chemat un taxi și a dus-o pe fată până la ușa blocului. În mașină s-au sărutat. Ritei îi plăcea să dureze asta la nesfârșit. Îi plăcea totul la el, aspectul, vocea, modul în care se comporta, chiar și mirosul. Desigur, și-au schimbat numerele de telefon. În acea noapte, Andrei i-a trimis un mesaj în care își împărtășea impresiile despre întâlnirea lor. Au fost cuvinte sincere, fiecare dintre ele a rezonat cu căldură în inima fetei. Ea nu știa să scrie atât de frumos, așa că s-a limitat la un răspuns plin de inimioare și emoticoane. Au început să se întâlnească. Rita era puțin îngrijorată că farmecul acelei întâlniri întâmplătoare se va risi în cadrul unei cunoașteri mai apropiate. Degeaba s-a gândit așa. Andrei îi plăcea din ce în ce mai mult în fiecare zi. S-au apropiat fără să-și dea seama. Au devenit cu adevărat oameni apropiați. În mod natural, Andrei și Rita au intrat în cercurile sociale unul al celuilalt. Prietenii băiatului i-au aprobat alegerea, iar prietenele Ritei au fost de asemenea încântate de noul ei cunoscut. Numai Victoria, acum deja o doamnă căsătorită, s-a plâns puțin. Ei bine, tu, prostule, mai aveai puțin și îl convingeai pe acel prieten al soțului meu. Îi plăceai foarte mult. Și ai fi trăit frumos, fără gris, fără probleme. Apropo, nu e prea târziu. M-a întrebat recent despre tine. Poate îi dau numărul tău? Nu, mulțumesc, a răspuns Rita, încă o dată o strângea amintirea acelei scene neplăcute de pe ringul de dans. Pe de altă parte, dacă nu s-ar fi întâmplat acel incident, cine știe, poate Andrei nu ar fi avut curajul să vorbească cu ea și nu s-ar fi cunoscut. Așa cum se spune, nu ar fi fost fericire, dar nefericirea a ajutat. Cu Andrei, Rita se simțea ușor, liniștit, în siguranță. Simțea dragostea și acceptarea completă din partea lui. Uneori părea că băiatul chiar îi citește gândurile. Cel puțin, Andrei reușea să ghicească dorințele Ritei. De exemplu, dacă ea se gândea la înghețată, el imediat îi propunea să se oprească la o cafea și să încerce noi arome. În curând, fata nu mai era surprinsă de asta.
În general, Rita nu a fost deloc surprinsă când, după aproximativ un an de la prima lor întâlnire, Andrei a făcut o propunere. A organizat totul frumos. A invitat-o la film. Rita a acceptat cu bucurie. Dorea de mult să vadă acea comedie. Ciudat părea doar că ora proiecției era cumva neobișnuită. Pe site-ul cinematografului nu erau indicate aceste ore. Cât de atentă ești, a spus Andrei, strângând din ochi. Ai observat. Este doar o proiecție suplimentară. Filmul este popular, sălile sunt pline, așa că a trebuit să organizeze o proiecție suplimentară. Numai că, spre surprinderea Ritei, în sala de cinema nu a descoperit nicio mulțime de spectatori. Așa, în ultimele rânduri stăteau câțiva oameni și atât. E atât de gol, a spus fata, surprinsă. Ei bine, așa e mai interesant, nu-i așa? Nimeni nu ne va deranja. Imediat ce au ajuns la locurile lor, lumina din sală s-a stins. Deodată, în loc de reclame strălucitoare, pe ecran a început să fie prezentată o serie de fotografii cu Andrei și Rita, imagini romantice pe o muzică plăcută. Fata la început nu și-a putut crede ochilor. Ce este asta? S-a întors către Andrei. El o privea și zâmbea, cu zâmbetul său deschis. Tu ai făcut tot asta. Andrei, în loc de răspuns, a îmbrățișat-o pe Rita de umeri. Atingerile lui au avut întotdeauna un efect calmant asupra fetei. S-a relaxat, s-a strâns mai tare de el. Prezentarea diapozitivelor s-a încheiat, lumina din sală s-a aprins, iar Rita a văzut că spectatorii care erau împreună cu ei în sală erau muzicieni, tineri în fracuri. În mâinile lor aveau viori. A început să răsune o muzică vie, incredibil de frumoasă. De la această melodie, respirația i s-a tăiat, iar inima i-a stat în loc. Muzicieni se apropiau de cuplul care stătea în centrul sălii. Ritei i-au dat lacrimile. Asta semăna cu un vis. Muzica s-a oprit. Andrei, privind-o în ochi pe Rita, a pronunțat acea frază. Rita, te iubesc. Vrei să fii soția mea? Cu aceste cuvinte, a scos din buzunarul blugilor o cutie roșie din catifea și a deschis-o cu un gest discret al degetelor. În fața ochilor fetei a apărut un inel. Un inel de aur, incrustat cu pietricele mici, care străluceau frumos în lumina lampelor slabe. Desigur. Rita s-a aruncat în brațele lui Andrei. Dorea ca el, ca de obicei, să împărtășească emoțiile ei, să o susțină, să o ajute să facă față furtunii de sentimente. Desigur, băiatul a înțeles totul. Andrei o mângâia cu bâlâândețe pe păr. Promit, voi face tot ce-mi stă în putință pentru a ne face fericiți. Așadar, acum Rita și Andrei au devenit oficial logodnici. Au discutat adesea despre nunta care urma, au planificat, au visat, au împărtășit idei, dar, desigur, au vorbit și despre viața de familie viitoare. Tinerii plănuiau să locuiască în apartamentul pe care Andrei l-a moștenit de la bunica sa. Acesta era închiriat temporar. Așa a fost dorința bunicii. Nepotul se va muta în această casă doar împreună cu soția. Până atunci, mama lui Andrei avea grijă de apartament. Nu vreau ca apartamentul meu confortabil să devină un adăpost pentru burlaci, a explicat bătrânica decizia ei. Andrei a dat din cap. Înțelegea perfect dorința bunicii. Și acum, când, în sfârșit, în viața tânărului a apărut o fată cu care a decis să-și lege destinul, problema locuinței a fost complet rezolvată pentru viitoarea familie. Andrei și Rita câștigau deja suficient pentru a planifica și a plăti singuri nunta. În special, cariera logodnicului mergea foarte bine. La muncă, a fost recent promovat. Un băiat talentat și responsabil era observat și apreciat. Era bine văzut de conducere. Rita știa că Andrei a intrat în această companie petrolieră prin intermediul mamei sale. Pentru că, pur și simplu, nu iau pe cineva de pe stradă în astfel de locuri. Dar toate succesele ulterioare ale tânărului specialist erau complet meritul lui personal. Muncea cu conștiinciozitate, rămânea adesea peste program. Dacă era nevoie, învăța ceva nou, căuta adevărul. Andrei era de încredere, responsabil, inteligent. Și aceste calități îi plăceau Ritei. Înțelegea că alături de Andrei nu va avea de suferit. Și era fericită că un astfel de om a ales-o pe ea. Andrei era deja bine cunoscut părinților Ritei. Așa s-a întâmplat natural. Băiatul o însoțea adesea pe fata acasă după întâlniri. Odată,
Rita l-a invitat să urce. Atunci părinții s-au întors de la țară. A apărut o pauză stânjenitoare, dar mama fetei a relaxat imediat atmosfera. Hai să bem ceai, a propus ea, de parcă s-ar cunoaște de 100 de ani. Tocmai am adus zmeură. Așa că au petrecut o seară plăcută. Părinții Ritei, care au auzit de multe ori recenzii entuziaste despre tânărul de la fiica lor, au reușit în sfârșit să-și formeze propria opinie despre el. Amândurora le-a plăcut foarte mult Andrei. Și cum ar fi putut fi altfel? Frumos, inteligent, bun, ambițios. În plus, imediat s-a observat atitudinea lui grijulie și bâlândă față de Rita de atunci. Andrei a devenit un oaspete frecvent în casa Ritei. S-a împrietenit cu mama și tatăl ei. Aveau întotdeauna despre ce să discute, despre ce să vorbească. În general, se poate spune că Andrei a intrat în familia iubitei sale simplu și natural, de parcă ar fi fost mereu acolo. Dar Rita nu se întâlnise cu mama lui Andrei, dar știa multe despre ea. Desigur, băiatul îi povestea uneori despre ea. Larisa Petrovna l-a crescut pe fiul ei singură. Andrei nu știa cine era tatăl său, mama nu-i plăcea să vorbească despre el, dar i-a dat totuși câteva informații fiului ei deja adult. Andrei știa că mama lui s-a întâlnit cu un bărbat căsătorit într-o vacanță. Acesta venise la mare pentru afaceri și nu-și ascundea deloc statutul de căsătorit de fata pe care o întâlnise în cafenea. Se pare că Larisa Petrovna s-a îndrăgostit cu adevărat atunci. Poate chiar spera la ceva. Așa cum se întâmplă de obicei. Fiecare amantă speră în secret că bărbatul va părăsi familia pentru ea. În cazul Larisei Petrovna, totul a ieșit banal și urât. A aflat că este însărcinată, i-a spus tatălui copilului, iar acesta a plătit bani și a cerut să nu mai fie deranjat. Se pare că a amenințat-o chiar că, în caz contrar, îi va crea probleme serioase. Iar el putea face asta. Mama i-a sugerat deja fiului adult că tatăl său era o persoană nu tocmai simplă. Acest bărbat ocupa o funcție înaltă la acea vreme. Dar și cu bani, și cu relații. Așa că Larisa Petrovna a considerat că este mai bine să se întoarcă acasă și să nu-l mai deranjeze pe fostul ei admirator. Larisa Petrovna a născut totuși. A ratat termenul pentru a scăpa de o sarcină nedorită, iar vârsta deja o presa. Nu era chiar o fetiță foarte tânără. Avea un apartament, moștenit de la părinți, o garsonieră într-o zonă prestigioasă a orașului. Avea și un loc de muncă, nu ducea lipsă, dar a decis să nască. La urma urmei, nu era singura mamă singură din lume. S-a născut Andrei. Un băiat frumos, sănătos, isteț. Lumina din fereastra unei doamne singure. Dar, privind la copilul ei cu ochi strălucitori, Larisa Petrovna a decis odată că își va dedica întreaga viață acestui micuț. Fiul ei va fi cel mai deștept, cel mai sportiv, cel mai sănătos și de succes. Dar pentru asta trebuie să investească mult în copil. Ei bine, Larisa Petrovna era pregătită pentru asta. S-a apucat cu entuziasm de dezvoltarea și educația băiatului. A învățat să numere și să numere. Andrei a învățat să scrie puțin mai târziu, avea atunci aproximativ 4 ani. Larisa Petrovna se mândrea cu succesele fiului ei și privea cu un oarecare dispreț la colegii lui de vârstă, dintre care unii nici măcar nu învățaseră să vorbească bine, iar copilul ei deja știa pe de rost lungi poezii de Puschin. Larisa Petrovna a decis ferm că fiul ei va deveni o persoană de succes și influentă. Pentru a crește un geniu și un lider, a renunțat chiar la un loc de muncă bine plătit de economist la administrația orașului. Această muncă îi lua prea mult timp. Trebuia să rămână la birou, uneori chiar să ia acasă rapoarte. Larisa Petrovna nu putea și nu voia să se rupă atât de mult de fiul ei. Așa că s-a angajat ca garderobieră la o policlinică la câțiva pași de casă. Au plătit aici, desigur, puțin, dar nimic. Femeia a obținut diverse ajutoare pentru copil, ca mamă singură, așa că le ajungea pentru trai. Dar acum, lucrând cu jumătate de normă, Larisa Petrovna putea să se dedice aproape în întregime fiului ei. Andrei a făcut cu adevărat progrese mari, mai ales că acest lucru a devenit evident la școală. Băiatul devenea adesea câștigător la olimpiadele de matematică, învăța excelent la toate materiile și, părea, îi venea foarte ușor. Larisa Petrovna sublinia constant că toate acestea sunt meritele ei și că modul în care trăiesc relativ bine, iar familia nu suferea cu adevărat, deși nu trăia în lux, și modul în care Andrei învață. Băiatul simțea recunoștință față de mamă încă din copilărie.
Înțelegea cât de greu era femeii să crească singură un băiat. Se străduia să o bucure cu succesele sale și să o ajute cât mai mult în treburile casnice. Larisa Petrovna visa ca fiul ei să termine cea mai prestigioasă universitate din orașul lor și neapărat facultatea de economie, pentru a deveni apoi financiar independent, de succes, fericit. Totuși, uneori, femeia strictă trebuia să fie și severă cu fiul ei. O pedepsea adesea, îi interzicea plimbările cu prietenii, vizionarea filmelor preferate la televizor. De cele mai multe ori, cauza erau notele întâmplătoare de 4 sau comportamentul băiatului, considerat de mamă ca fiind necorespunzător. Andrei nu se supăra pe mamă. Înțelegea că era foarte greu, că nimeni nu o ajută să-l crească pe fiu și să facă față acestei vieți. Așa că nervii cedau. Chiar și cuvintele jignitoare ale mamei nu le lua în serios. Dimpotrivă, se simțea chiar rău pentru mamă. Cu atât mai mult cu cât Larisa Petrovna avea o inimă nu foarte sănătoasă, iar aceasta adesea îi dădea de știre exact în acele momente când Andrei greșea. Pentru băiat, cea mai terifiantă pedeapsă nu erau interdicțiile, ci acel chip palid al mamei, buzele ei vânătice. În astfel de situații, Andrei se simțea complet neputincios, speriat și foarte, foarte vinovat. Căci băiatul înțelegea că motivul stării proaste a mamei era, de cele mai multe ori, chiar el, mai bine zis, comportamentul său necorespunzător. De asemenea, Andrei se temea de comparațiile cu tatăl său din copilărie, pentru că uneori, din fericire, destul de rar, mama se uita la el cu dezamăgire și spunea ceva de genul ei bine, sângele nu este apă, genele nu pot fi șterse cu degetul. Și Andrei, chiar fiind încă un copil, înțelegea. Iată că acum a supărat-o cu adevărat pe mamă, a făcut-o să-și amintească de acel om care s-a purtat atât de rău cu ei. Inima băiatului se strângea de tristețe și disperare. Nu dorea să aibă nimic în comun cu tatăl său. Nu dorea să devină pentru mamă o amintire neplăcută despre cel de-al doilea părinte. Căci acesta era rău, iresponsabil, rău, neplăcut, oribil. În momentele bune, când Andrei aducea o nouă victorie de la Olimpiadă sau era lăudat în mod special la întâlnirea cu părinții, Larisa Petrovna își îmbrățișa strâns fiul și spunea că totul va fi bine, că Andrei este un băiat deștept, că toate eforturile și munca ei nu au fost în zadar. Băiatul zâmbea și se simțea aproape ca un erou. Dar, în general, Larisa Petrovna era o mamă strictă și exigentă. Pedepsele în casa lor nu erau o raritate. Când fiul era încă foarte mic, mama îl bătea periodic cu cureaua. Ei bine, cu cureaua, asta pentru faptele cu adevărat grave. Mai târziu, metodele s-au schimbat. Au apărut restricțiile. Computer, televizor, plimbări cu prietenii. Andrei era privat de acestea pentru cele mai mici greșeli. Larisa Petrovna avea grijă ca fiul ei să nu se îndrăgostească prea devreme și să nu-și strice viața și cariera din cauza vreunei prostii. Dar când Andrei a crescut cu adevărat, pedeapsa și frica pentru el au devenit atacurile de inimă ale mamei. Din păcate, sănătatea persoanei dragi nu se îmbunătățea cu anii. Băiatul se străduia să nu-și supere mama, să o protejeze, să o bucure cât mai mult. Căci înțelegea, știa cât de greu a fost mamei să-l crească singură. Și era foarte recunoscător Larisei Petrovna pentru munca și devotamentul ei. Își dădea seama că, dacă nu ar fi fost mama, nu ar fi realizat atât de multe. Andrei a crescut, a învățat, a obținut un loc de muncă bun. Larisa Petrovna a respirat ușurată. A reușit totul. Fiul ei a terminat o universitate prestigioasă, iar acum lucrează și într-o poziție atât de promițătoare. Apropo, tocmai ea l-a angajat pe fiul ei la compania petrolieră. Visa de mult la asta, încă de când copilul a început școala. A căutat cunoscuți, a gândit căile. Căci știa, desigur, că nu poți ajunge pur și simplu în această firmă. Totul a ieșit bine. A trebuit chiar să ofere cuiva o mită. Dar Andrei este acum acolo. Și acest fapt Larisa Petrovna îl considera o nouă victorie a ei. Îi plăcea să-și stabilească obiective și să le atingă. Andrei s-a gândit de mai multe ori că, dacă nu ar fi fost el, copilul căruia mama a decis să-i dedice viața, această femeie ar fi realizat mari înălțimi în carieră cu un astfel de caracter și ambiții. Desigur, Andrei a povestit Ritei despre mama sa, iar fata a reușit să-și facă o părere despre ea. Întâlnirea viitoare cu Larisa Petrovna o speria puțin. Rita înțelegea că opinia mamei contează mult pentru Andrei.
Dar ce se întâmplă dacă viitoarea soacră nu îi va plăcea ceva la Rita? Se părea că aceasta este o femeie foarte strictă, cu cerințe ridicate atât față de sine, cât și față de cei din jur. Iar Rita? Ei bine, cine este ea? Părinții ei sunt simpli, nu foarte bogați, iar locul de muncă nu este prea impresionant. Și, în general, cu siguranță Larisa Petrovna visa la o mireasă mai remarcabilă pentru copilul ei. Prostii, a risipit îndoielile Ritei Andrei. Mama vrea doar să fiu fericit, iar cu tine sunt fericit. Aceste cuvinte au liniștit-o puțin pe Rita, dar totuși era foarte emoționată înainte de întâlnirea cu Larisa Petrovna. Dar această întâlnire nu putea fi evitată. Mama mirelui trebuie să se întâlnească cu mireasa înainte de nuntă. Așa este tradiția. Au decis să organizeze întâlnirea într-un cafe. Rita era emoționată, a ales mult timp o ținută, a ales o rochie midi, în care arăta elegant și nu prea strident, și-a prins părul într-un coadă, a făcut un machiaj în nuanțe pastelate discrete. Ești frumoasă, a spus Andrei, admirând-o din cap până în picioare. Rita a zâmbit. Cuvintele lui i-au dat putere și încredere. Larisa Petrovna s-a dovedit a fi o femeie în vârstă, dar foarte îngrijită. Coafura ordonată, părul vopsit cu grijă, machiaj ușor, manicură discretă, o rochie elegantă și strictă de culoare închisă, pantofi cu toc mic, o privire fermă și hotărâtă, buzele strânse. Larisa Petrovna a zâmbit miresei fiului, dar Rita a înțeles imediat. Mama lui Andrei nu era foarte încântată de ea. Mai târziu, în conversație, această bănuială a fetei s-a confirmat. Se pare că Larisa Petrovna consideră că fiul ei este încă prea tânăr pentru a se căsători. În primul rând, cariera lui nu a atins încă apogeul, iar avansarea în carieră este greu compatibilă cu viața de familie. Studiile, călătorile de afaceri, întârzierile la birou, viața de zi cu zi îl va trage în jos. În al doilea rând, ei bine, sunteți pur și simplu foarte tineri, veți avea timp. Rita a asigurat viitoarea soacră că nu îl va trage în jos pe soț, dimpotrivă, îl va sprijini în toate inițiativele. Mamă, dar ce spui? Rita, dimpotrivă, mă inspiră la noi și noi fapte, a zâmbit Andrei mamei. Nu trebuie să te îngrijorezi din acest punct de vedere. Puțin mai târziu, în conversație, s-a descoperit că Larisa Petrovna se îngrijora nu atât de cariera fiului, cât de apartamentul în care tinerii căsătoriți plănuiau să locuiască. Căci va trebui să ceară chiriașilor să plece. Iar Larisa Petrovna era deja obișnuită cu banii de chirie care intrau în cont în fiecare lună. Andrei, dar știi că am o inimă bolnavă. Pensia mea este, de fapt, o rușine, iar medicamentele pentru inimă costă mult. Mamă, dar ce spui? Andrei a îmbrățișat-o pe mamă. Desigur, nu te voi lăsa. Îți voi plăti medicamentele. Chiar nu te gândi la asta. Oamenii dragi trebuie să se ajute reciproc. Ritei i-a zgriat ceva în această frază a lui. Era ceva în neregulă. Și Andre. Fata nu-l mai văzuse niciodată așa. Umil, confuz, ascultător. Cu ceilalți se comporta diferit. Era hotărât, încrezător în sine, puternic. Lângă mama sa, însă, s-a transformat brusc într-un om neajutorat, în căutarea aprobării. Rita s-a întâlnit pentru prima dată cu un astfel de Andrei. Prima, dar nu ultima. Din întâlnirea cu mama lui Andrei, Rita a rămas cu impresii contradictorii. Pe de o parte, femeia se comporta politicos și chiar prietenos. Pe de altă parte, fata simțea clar antipatia din partea Larisei Petrovna. Și, în general, mama lui Andrei nu era deloc încântată de căsătoria fiului. Se simțea. Totuși, nu intenționa să-l descurajeze pe fiu. De câteva ori în conversație a subliniat că Andrei este un bărbat deja realizat și independent, așa că toate deciziile din viața lui le ia singur. Andrei a înflorit la aceste cuvinte ale mamei. I-a fost foarte plăcut să audă așa ceva. Rita a înțeles clar că Andrei depinde foarte mult de laudele mamei și de starea ei de spirit în general. O descoperire nu prea plăcută. Până la această întâlnire, băiatul părea Ritei practic invulnerabil, puternic, hotărât, curajos, iar acum s-a dovedit că mama lui are o influență uriașă asupra lui. Totuși, cu asta Rita s-ar fi putut împăca. Se părea că Larisa Petrovna este o persoană educată și inteligentă. Nu va abuza de puterea ei. Iar faptul că Andrei este recunoscător mamei, apreciază munca și grija ei, dovedește încă o dată că este un om bun.
Și Rita nu s-a înșelat în alegerea ei. Nunta a fost veselă, zgomotoasă, plină de lume. Andrei și Rita au planificat totul perfect. Au ales meniul, au găsit un prezentator care a transformat ceremonia într-un spectacol grandios, au gândit programul. Fotografi și videografi invitați au surprins momente importante ale evenimentului grandios. Părinții mirelui și miresei, în sfârșit, s-au întâlnit. Larisa Petrovna era mai în vârstă decât mama și tatăl Ritei, dar, se părea, au găsit un limbaj comun. Privind cum generația mai în vârstă discută la masă, Rita se bucura. Îi dorea foarte mult să aibă o familie unită și puternică. Viața a decurs în continuare. Andrei și Rita s-au mutat în apartamentul pe care băiatul l-a moștenit de la bunica sa. Au făcut reparații acolo. Era atât de plăcut să alegi tapetul, vopseaua, mobila pentru cuibul lor. Tinerii căsătoriți se bucurau de procesul de transformare a apartamentului, iar periodic, fie la unul, fie la altul, apăreau idei creative despre interior. Era distractiv. Totul părea o aventură. Au dormit mult timp pe o saltea, așezată chiar în mijlocul sufrageriei goale. Dar și în asta era o frumusețe. Larisa Petrovna a pierdut venitul din chiria chiriașilor. Ea nu mai lucra, era la vârstă. Și inima ei era bolnavă. Pensia ei era mică, așa că Andrei a preluat cheltuielile pentru medicamentele mamei. Rita nu s-a opus acestui lucru. Dimpotrivă, se bucura de cât de grijuliu și responsabil era soțul ei. Cu atât mai mult cu cât această sumă nu era deloc o povară pentru bugetul lor. Chiar și în condițiile în care tinerii soți se aflau în proces de reparație. Rita câștiga bine. Andrei tocmai primise o nouă promovare, ceea ce s-a reflectat în salariu. Așa că familia lor nu suferea. Relațiile dintre Rita și soacra ei erau bune. Nu au devenit prietene sau persoane foarte apropiate. Larisa Petrovna a păstrat întotdeauna distanța. Ei bine, așa este ea. Dar Rita nu a auzit niciun cuvânt grosolan sau observație tăioasă. Comunicația se desfășura cât mai politicos și inteligent. În treburile tinerei familii, mama lui Andrei părea că nu se amesteca, nu oferea sfaturi necerute, nu venea în vizită fără întrebare. Andrei o vizita pe mamă din când în când. Rita știa despre aceste vizite și nu avea nimic împotrivă. De asemenea, mergea des la ei. A trecut ceva timp și Rita a realizat că așteaptă un copil. Desigur, primul căruia i-a spus despre asta a fost soțul ei, Andrei. Ochii lui albaștri strălucitori s-au aprins de bucurie când a auzit această veste. Soții nu păreau să planifice o completare. Rita avea ocazia să primească o promovare. Se gândeau să rezolve problemele de carieră, apoi să se gândească la un copil. Și reparația nu era încă terminată. Dar copilul a decis că este timpul. Și viitorii părinți au fost foarte fericiți. Restul a devenit imediat fără importanță. Noua funcție, reparația. Toate gândurile soțului s-au învârtit doar în jurul viitorului copil. Nu te gândi la nimic, îl îmbrățișa Andrei pe soție. Te voi asigura cu tot ce ai nevoie. Chiar nu te îngrijora. Totul va fi bine. Rita nu se îngrijora. Cu Andrei se simțea liniștită și ușoară. Știa că acest om va face totul pentru ea și pentru copilul lor. Matvei s-a născut la termen. Sănătos, cu obraje rotunzi, un băiețel cu ochi mari și curioși. Rita se uita la el și încerca să realizeze că acum este mamă. Noua ei rol îi plăcea foarte mult. S-a implicat cu bucurie în îngrijirea copilului. La maternitate, asistentele au învățat-o cum să se descurce cu un nou născut. S-a dovedit că nu este atât de complicat pe cât își imagina Rita, ieșirea din spital a fost frumoasă și solemnă. Andrei s-a străduit. Rudele cu flori, baloane și cadouri, un fotograf invitat, un animator îmbrăcat în iepure. Rita privea cu inima bătându-i în piept la soțul ei, care ținea în brațe un pachet învelit într-o păturică albastră, fiul lor. Se străduia din răsputeri să nu plângă. A fost un moment atât de emoționant, întâlnirea tatălui cu copilul. Desigur, Larisa Petrovna a fost de asemenea prezentă la sărbătoare. Chiar a adus un cadou nepotului, un pachet mare de carton cu costume drăguțe pentru creștere. Dar Ritei i s-a părut că soacra nu părea fericită. Dimpotrivă, părea că nașterea copilului o supăra. Apoi a auzit fraza pe care Larisa Petrovna i-a spus-o fiului ei. Prea devreme,
Prea devreme v-ați adunat pentru un copil. Nu ați reușit să vă puneți pe picioare. Acum nu veți putea atinge ceea ce ați putea. Un copil este o povară. Ce să mai spunem? Ritei i s-a făcut neplăcut. Sângele i-a urcat la obraje. A vrut să răspundă soacrei cu ceva tăios și jignitor. Dar, desigur, tânăra mamă nu a spus nimic. În primul rând, această frază nu era destinată urechilor ei. În al doilea rând, fiecare om are dreptul la propria opinie. Da, într-adevăr, o sarcină neașteptată a perturbat unele planuri. Dar toate acestea nu sunt atât de importante. Principalul lucru este că, iată-le, Matvei, doarme, obosit de impresii, în brațele tatălui său. Și acolo se simte atât de confortabil, atât de bine. Viața a continuat în ritmul ei. Andrei lucra mult. Din nou, compania lui dezvolta un proiect important, care necesita de la tânărul specialist o implicare maximă. Rita petrecea zile întregi singură cu copilul și cu treburile casnice. Apropo, acest lucru, spre surprinderea ei, nu îi lua atât de multă energie. Matvei s-a dovedit a fi un copil cu minte. Se dezvolta conform normelor, de la o vârstă fragedă putea să se ocupe singur. Multe plimbări făceau. Rita îmbrăca copilul și ieșeau cu căruciorul în cel mai apropiat parc. Și tânăra mamă făcea ture, admirând peisajele și bucurându-se de liniște și calm. Puțin mai târziu, și-a făcut prietene, mame cu copii mici. Era mai distractiv și mai interesant să se plimbe împreună. Se vizitau reciproc și duceau copiii la teatrul de păpuși. Au format o excelentă comunitate de interese. Andrei se întorcea acasă cel mai adesea târziu. Dacă Matvei nu dormea încă, tânărul tată se juca cu plăcere cu fiul său. Amândurora le plăcea să petreacă timp împreună. Rita adora să-i observe. Larisa Petrovna avea o atitudine oarecum rece față de singurul ei nepot. Venea rar în vizită, iar la ea acasă nu l-a invitat niciodată. Totuși, trimitea regulat cadouri pentru copil prin fiul ei. Nu s-a supărat pe noi din cauza a ceva. A întrebat Rita pe soțul ei. Nu, ce spui? Pur și simplu o doare inima acum. Are probleme de sănătate. Nu are nevoie de ajutorul meu? Nu, mă descurc perfect. Doar că are nevoie de medicamente. Sunt foarte scumpe. Eu le plătesc, dar ei este incomod. Ei bine că o ajuți pe mamă. Asta e corect. Odată, Larisa Petrovna a venit singură în vizită la Rita și nepot. A fost un fenomen rar, dar nu complet neobișnuit. Femeia în vârstă strălucea, ca un laian de cupru lustruit. Asta părea deja mult mai ciudat. De obicei, Larisa Petrovna era mult mai rezervată, dacă nu chiar rigidă. Rita s-a bucurat de vizită. În concediul de maternitate, îi plăceau foarte mult astfel de vizite, care mai înviorau zilele monotone. Matvei a zâmbit și el bunicii. Îi plăcea să aibă oaspeți. Au băut ceai în bucătărie, când Larisa Petrovna, în sfârșit, a împărtășit motivul zâmbetului ei, care nu o părăsea. Rita, am o bucurie atât de mare. Mi-am cumpărat o mașină. Ce? A fost complet neașteptat. În primul rând, Rita nu știa că soacra ei are permis de conducere. În al doilea rând, conform spuselor lui Andrei, Larisa Petrovna abia își ducea zilele. El chiar îi plătea medicamentele. Așa că de unde avea bani pentru o mașină? Desigur, Rita nu a pus o astfel de întrebare soacrei. Uită-te pe fereastră. Larisa Petrovna parcă nu observa expresia nedumerită a nurorii. Uite, pe parcare, o roșie. Era un model lucios, mic și foarte feminin, cumva. Nu era cea mai scumpă categorie de automobile, dar nici foarte ieftină. Ei bine, am o frumoasă rândunică. Larisa Petrovna strălucea. Nu voia să-i strice dispoziția. Se vedea că îi dorește foarte mult să-și arate noua achiziție cât mai multor oameni, să împărtășească bucuria. Mașina este minunată, desigur, a dat din cap Rita, dar nu știam că aveți permis. Am terminat recent cursurile, a dat din cap Larisa Petrovna. Nu, știu să conduc de mult. Tata m-a învățat, Dumnezeu să-l odihnească, dar nu aveam certificat. Acum m-am hotărât. Am obținut permisul. Andrei m-a ajutat. Desigur. Și acum mi-am împlinit o veche dorință. Seara,
Rita l-a întrebat pe soț de ce nu i-a spus că mama lui învață să obțină permisul. Sincer, nu am crezut în succesul acestei inițiative, a dat din cap acesta. Dar s-a descurcat. Am ajutat-o puțin, am plătit lecțiile suplimentare. Și mașina? De unde are bani pentru o mașină? Andrei a eitat. Înțelegi, ne-au dat o primă înainte de anul nou, o sumă mare, așa că eu, fără să mă consulți, a exclamat Rita, a fost supărător. Cu puțin timp înainte, plănuiau o excursie de familie la un resort. Dar s-a dovedit că este scump, nu își pot permite așa ceva. Și acum se dovedește că Andrei a cumpărat o mașină scumpă mamei sale. Un lucru este să plătești medicamentele, iar cu totul altceva este o mașină. Nu mi-ai spus nimic, a reușit să spună Rita, înțelegi, este visul ei, un vis vechi, a început Andrei să explice. Își imagina că se află la volanul unei mașini roșii, într-o rochie frumoasă și elegantă și chiar cu o pălărie. Îți dai seama? A vrut foarte mult asta. Și eu, fiind mic, am decis că îi voi împlini acest vis. Știi cât de greu i-a fost să mă crească singură. A muncit, a investit în mine atât timp, cât și efort. Datorită ei am devenit ceea ce sunt acum. Fără ea nu ar fi fost nimic. Ca întotdeauna, când se vorbea despre mamă sau în prezența ei, Andrei părea confuz, aproape mic. Larisa Petrovna avea evident o influență uriașă asupra lui. A unde să meargă cu cabrioletul ei roșu? A suspinat Rita. Ei bine, unde? La țară, la prietene, la spital și pur și simplu la magazine, ca să nu care sacoșe grele, înțelegi, visul. Rita a depășit această supărare, a înțeles soțul, a acceptat decizia lui. Până la urmă, ei nu sufereau. Ei bine, nu au zburat la resort, nu este nimic grav, vor avea timp. Cu atât mai mult cu cât Andrei se străduiește atât de mult pentru familia lor, încearcă să facă totul pentru a trăi bine și confortabil. Așa că de ce ar trebui să-l certe pentru un cadou scump pentru mama lui? A trecut încă un an. Matvi a sărbătorit a doua sa zi de naștere, iar în firma unde lucra Andrei au început problemele. La început, păreau a fi neplăceri temporare, dar curând a devenit clar că au venit vremuri dificile. A fost nevoie să strângă cureaua. Finanțarea s-a redus brusc, ceea ce, în mod natural, a afectat și salariile angajaților. Andrei acum câștiga de 3 ori mai puțin decât de obicei. Rita a început să economisească. Produse la reducere, lucruri pentru Matvi și pentru ea la vânzări, renunțarea la mâncarea comandată, ieșirile la cafenele și restaurante cu prietenele, reducerea cheltuielilor pentru distracții precum parcurile acvatice, atracțiile, concertele. În principiu, nu era critic. Se putea trăi destul de bine. Dar, în același timp, Rita știa că soțul ei continuă să cumpere medicamente pentru mama sa. Și nu doar medicamente. Andrei adesea alimenta mașinile Larisei Petrovna și plătea pentru serviciul auto. Ei bine, este mama. M-a crescut, m-a pus pe picioare, repeta Andrei ca un mantră. Nu pot altfel. Mama m-a crescut singură. Rita nu se certa cu soțul, deși considera că comportamentul lui în circumstanțele date era inacceptabil. A trebuit chiar să revină mai devreme la muncă din concediul de maternitate. Din fericire, părinții Ritei au fost de acord să stea cu nepotul. Matvi nu mergea încă la grădiniță. La început a fost greu. Rita se dezobișnuise de rutina de lucru. Și acum, toate acestea s-au năpustit asupra ei, iar legislația s-a schimbat puțin. A trebuit să învețe multe lucruri din nou, iar apoi, după o zi de muncă epuizantă, trebuia să meargă să-l ia pe Matvi de la mama și tata. O lua pe Rita pe micuț și se grăbea acasă. Acolo, a doua tură, curățenie, gătit, spălat, călcat și toate acestea cu copilul în brațe. Andrei venea acasă târziu. La muncă avea mereu mult de lucru. Firma încerca să facă față dificultăților, așa că angajații cheie lucrau de la răsărit până la apus. Din păcate, acest lucru nu se reflecta prea mult în salarii. Amândoi erau obosiți, atât Andrei, cât și Rita, probabil că din această cauză au început primele lor certuri. Totuși, amândoi încercau să termine conflictul cât mai repede și să se împace. Rita, în principiu, era pregătită pentru dificultăți. Când s-a căsătorit, știa că viața de familie poate fi și așa, și nu ușoară.
dar o deranja atitudinea lui Andrei față de mama sa. Acesta încerca să o protejeze pe părintele său, îngrijindu-se prea mult de o femeie care nu era atât de bătrână și era destul de independentă. Se simțea foarte dator față de ea. Larisa Petrovna știa să pună paie pe foc. La fiecare ocazie, le amintea tuturor că ea l-a crescut singură pe fiul ei și descria în detalii cât de greu i-a fost. Andrei se simțea vinovat și dator. Rita înțelegea că mama manipulează cu abilitate un fiu adult. Cuvintele ei, chiar și aceste crize de inimă care se întâmplau atât de convenabil, erau toate un mod de a influența copilul crescut. Și Andrei, un bărbat hotărât și încrezător în sine, care nu se lăsa manipulat de nimeni, se comporta lângă Larisa Petrovna ca un cățel ascultător. Era dureros de observat. Dar Rita nu putea să facă nimic. Andrei depindea prea mult de mama sa din punct de vedere psihologic. Larisa Petrovna l-a legat intenționat de ea. Acum Rita știa asta cu siguranță. Îi părea rău de soțul ei. Și mai voia foarte mult să-și protejeze familia de comportamentul parazitar al soacrei. Aceasta extrăgea din bugetul lor bani, care oricum nu erau suficienți, iar apetitul Larisei Petrovna continua să crească. Doar că Rita nu vedea o ieșire din situația creată. A încercat, desigur, la început să discute cu Andrei, explicându-i ce se întâmplă, dar el se arunca imediat în apărarea mamei, ca hipnotizat, și repeta același lucru. Rita auzise asta deja de 1.000.000 de ori. Și despre greutățile unei mame singure, și despre datoria lui Andrei față de munca Larisei Petrovna pentru succesul său. Apropo, s-a descoperit întâmplător că tatăl necunoscut al lui Andrei, se pare, a trimis bani fiului său în toți acești ani. Rita și Andrei l-au ajutat pe Larisa Petrovna să pregătească apartamentul pentru o renovare cosmetică, pe care, desigur, fiul ei a plătit-o, și au găsit într-unul dintre sertare un tank de facturi. S-a dovedit că, în fiecare lună, timp de mulți ani, pe contul Larisei Petrovna se depunea o sumă considerabilă pentru acele vremuri. În destinația plății era formularea pentru copil. Andrei a întrebat-o pe mama sa. Aceasta s-a mirat la început, s-a și pierdut, dar nu s-a ascuns. Da, au fost ajutoare de la tatăl tău, a dat din cap femeia. Nu am vrut să știi despre asta. M-am temut că vei începe să-l cauți. Și asta nu trebuia făcut. Era chiar periculos. De ce? Este un om căsătorit, cu bani, cu o funcție. Dacă adevărul ar fi ieșit la iveală, ar fi avut probleme. Și, desigur, transferurile de bani s-ar fi oprit imediat. Dar acum pot să mă întâlnesc cu el? Nu, a dat din cap Larisa Petrovna. A plecat din țară. De mult. Ne-am pierdut. Dar poți să-mi povestești despre el, cine a fost. Se pare că tatăl m-a ajutat. Înseamnă că știm multe despre el. Pentru el acești bani sunt doar o picătură în ocean. Pur și simplu s-a răscumpărat. Larisa Petrovna a dat din cap. Apoi, așa cum se întâmpla întotdeauna când se discuta despre ceva neplăcut pentru ea, femeia a început să se apuce de inimă. Aceasta a avut întotdeauna un efect garantat asupra lui Andrei. El se speria imediat, se făcea palid și îndeplinea toate cererile mamei. Desigur, Andrei a încetat imediat să mai întrebe despre tată, căci acestea avea un efect devastator asupra mamei sale. Iar Rita a înțeles că manipularea "eu l-am crescut singură" s-a dovedit a fi o minciună. Din păcate, Andrei nu a perceput așa. Chiar și secretul ieșit la iveală nu l-a făcut să-și schimbe atitudinea față de mama sa. Larisa Petrovna continua să manipuleze fiul și să extragă bani de la el, bani care nu erau suficienți pentru familia tânără. Rita sperase înainte că, într-o zi, ea și Larisa Petrovna vor avea o relație caldă. Acum, însă, încerca să nu comunice cu soacra. Astfel, la minimum, se întâlneau la sărbătorile de familie. Dar Rita nu și-a arătat deschis atitudinea față de soacră. Îi părea rău de Andrei. Nu voia să-l pună pe soț în situația de a fi între două focuri. El se străduia atât de mult să fie un cap de familie grijuliu și de încredere. Și reușea. Chiar făcea multe pentru soția și fiul său. Dar Larisa Petrovna dorea din ce în ce mai mult să fie pusă la punct. Și anume așa, încât să înțeleagă totul singură și să-i lase în pace familia, să nu mai extragă ultimele economii ale fiului prin manipulările sale. Da, Larisa Petrovna a făcut multe pentru fiul său. L-a crescut pe Andrei ca pe un om demn, a investit în succesul său, dar asta nu-l făcea pe Andrei proprietatea mamei sale.
Acum, fiind și ea mama unui fiu, Rita conștientiza acest adevăr. Și treptat, în mintea ei s-a conturat un plan. La început, ideea i s-a părut Ritei inacceptabilă, chiar neplăcută. Până la urmă, ea îl iubea pe Andrei, iar acum trebuia să spună așa ceva. Dar, pe de altă parte, în cazul unei desfășurări favorabile, Andrei nu ar fi trebuit să afle nimic. În schimb, Rita era aproape sigură că planul ei va funcționa așa cum trebuie, va acționa asupra soacrei ca un duș rece, o va trezi, cu un singur cuvânt. Rămânea doar să aștepte momentul potrivit. Cunoștea bine pe Larisa Petrovna și știa că, mai devreme sau mai târziu, momentul necesar se va ii. Și când soacra a venit la Nură cu o cerere complet neașteptată, Rita s-a bucurat în sinea ei că era pregătită pentru această vizită. Era o zi obișnuită de lucru. Șeful Ritei plecase în afaceri. Ea rămăsese responsabilă. Femeia recitea din nou raportul, când în biroul ei a intrat Larisa Petrovna. Rita a fost surprinsă la început, dar nu se aștepta să-și vadă soacra în birou. Bună, Rito! I-a zâmbit Larisa Petrovna. Bună ziua! S-a întâmplat ceva? Nu, totul e bine, nu te speria. Trebuie doar să vorbesc cu tine. Iar discuția nu este telefonică. Te rog, ia loc, a indicat Rita cu mâna spre scaunul de lângă biroul ei. Mulțumesc. E confortabil aici în birou, continua să fie amabilă Larisa Petrovna. Rita știa deja. Soacra cu siguranță avea nevoie de ceva de la ea. Da, nu s-a înșelat femeia. Înțelegi, Rito, știi, eu trăiesc din pensie. Pensia este mică, a început Larisa Petrovna. Sănătatea mea nu este prea bună. Inima. Ei bine, știi. Doctorul mi-a recomandat recent un tratament într-un sanatoriu. Acest loc se află aproape de sos. Desigur, biletul nu este ieftin, dar înseamnă mult pentru mine. Nu este o capriciu, ci o necesitate. Rita asculta și dădea din cap. Desigur, ea înțelesese deja la ce se referă mama lui Andrei. Ei bine, s-a adresat lui Andrei pentru ajutor. El a spus că ar dori să ajute, dar nu poate. Se pare că salariul lui a devenit foarte mic. Cheltuielile voastre cresc și așa mai departe. A ajutat cu ce a putut, dar aceasta este doar o pătrime din suma necesară. Așa, a dat din cap Rita, arătând prin tot comportamentul ei că ascultă cu atenție. Ei bine, tu acum lucrezi și tu, ai un loc de muncă bun, salariul este decent. De aceea, de fapt, mă adresez ție. La cine altcineva? Rudele ar trebui să se ajute reciproc. Vrei să împrumuți? Rita încă se prefăcea că nu înțelege despre ce este vorba. Ce împrumut? A dat din mână Larisa Petrovna. Cu ce să-ți dau înapoi? Nu, voiam să mă ajuți ca o rudă. Totuși, suntem familie, suntem una. Nu trebuie să uităm că locuiți în apartamentul pe care ți l-am oferit. Bunica l-a lăsat lui Andrei, a corectat Rita. Ei bine, în esență, eu sunt moștenitoarea mamei. Aș putea să revendic această locuință și să contest testamentul, dar nu am vrut să fac asta. Așa că, în esență, locuiți în apartamentul meu. Și în ceea ce a realizat Andrei, este exclusiv meritul meu, știi bine. Probabil că Larisa Petrovna ar fi vrut să adauge fraza ei caracteristică despre faptul că l-a crescut pe fiu singură, dar nu a făcut-o. Știa că Nora acum este la curent cu transferurile de bani de la tatăl lui Andrei. Așa că, fiind familie, ar trebui să ne ajutăm reciproc, mai ales că este vorba despre sănătatea mea. Dar nu. Noi suntem aproape o familie. Rita a început să-și pună în aplicare planul. Poate că nu s-ar fi decis încă mult timp, dar Larisa Petrovna a împins-o singură cu această cerere revoltătoare. Andrei nu ți-a spus? Ne gândim la divorț. Aceasta era ideea Ritei, să o sperie pe soacră cu divorțul de Andrei. Numai că Larisa Petrovna, se pare, s-a bucurat chiar. Serios? Adevărat? De ce? Interesant. Părea că trăiau în armonie. Așa părea din exterior. Ei bine, ce să facem? Este mai bine așa. Acum Andrei va înceta în sfârșit să-și cheltuie toți banii și timpul pe o femeie care, în esență, îi este străină. Și din nou, totul va reveni la cum era înainte. Rita știa cum era înainte. Andrei, înainte de căsătorie, dădea cea mai mare parte a salariului său mamei.
Desigur, Larisa Petrovna nu s-a bucurat când veniturile au început să curgă în altă parte. De aceea vestea despre divorțul fiului ei a bucurat-o. Nu va mai cheltui bani pe o femeie străină, a fost de acord Rita. Dar nu uitați, are un fiu. Și să fiți siguri, voi obține cele mai mari pensii alimentare la care am dreptul. Și, de asemenea, un bărbat este obligat să-și întrețină soția până când copilul nu împlinește 3 ani, iar lui Matvii îi lipsesc doar 2. Iată-te, cât de isteață ești! Larisa Petrovna se uita cu ochii mari la noră. Ne vom despărți și eu voi lua jumătate din bunurile lui Andrei. Ei bine, și, credeți-mă, fiul vostru este o persoană cu conștiință. Voi lua chiar mai mult decât este prevăzut de lege. Nu voi apăsa pe conștiință. Andrei este așa, nu va face rău copilului și nu-l va lipsi de nimic. Oamenii judecă de obicei după ei înșiși. Larisa Petrovna a manipulat toată viața fiul său pentru a obține bani de la el și acum nu avea nicio îndoială că Rita va proceda la fel. Perspectivele ei au speriat-o cu adevărat. Ne gândim serios la divorț, a continuat Rita. Dacă se va întâmpla asta, Andrei va rămâne fără nimic. Nu doar că nu va putea să-ți plătească medicamentele, dar tu îl vei întreține din pensia ta. Din ce motiv? De ce ați decis totuși să divorțați? Vocea Larisei Petrovna tremura de emoție. Din cauza ta. Din cauza mea? Da, ești prea prezent în viața noastră și mi s-a săturat să împart cu tine bugetul nostru familial. De ce? Dacă pot obține multe în timpul divorțului. Am calculat totul. Divorțul este cu adevărat mai avantajos pentru mine. Nu trebuie să distrugi familia. Un copil fără tată va crește. Este monstruos. Ei bine, aici depinde și de tine multe. Am înțeles totul. Larisa Petrovna se uita la noră direct în ochi. Și da, Rita a văzut că soacra ei a înțeles cu adevărat totul. Minciuna Ritei a funcționat. Desigur, nu intenționa să divorțeze, dar perspectivele unei astfel de desfășurări a evenimentelor au avut efectul dorit asupra soacrei ei. Se citea pe fața ei. După câteva săptămâni, Rita, Andrei și Matvii se plimbau prin parc seara. Micul alergase puțin înainte, întorcându-se de pe o platformă pe alta. Părinții urmăreau cu atenție micul neastâmpărat. Și discutau. Știi, mama a devenit ciudată, împărtășea impresiile Andrei. I-am trimis bani. M-a rugat să-i cumpăr cizme de iarnă. Dar mama mi le-a returnat. Și mi-a sugerat să fiu mai atent cu soția și fiul. A scris, cumpără-le mai bine ceva. Mie mi-ai plătit deja multe în această lună. Probabil vrea să avem totul bine. A ridicat din umeri Rita și a zâmbit. Da, planul a funcționat cu adevărat. Soacra a temperat apetitul. Nu, desigur, nu se va lăsa complet, dar acum cererile ei vor fi mai raționale și limitate. Niciun automobil, nicio călătorie în stațiuni și alte bunuri de lux. Iar medicamentele, ei bine, și produsele din când în când, aceasta este un ajutor acceptabil din partea unui fiu adult. În asta, Rita nu vedea nimic rău.